Loredana Vlădăreanu sunt, senior trainer și coach Dynamic Learning. Și astăzi vreau să-ți propun un exercițiu de coaching, un exercițiu simplu, pe care eu îl fac absolut ori de câte ori trec printr-o situație, printr-un eveniment, printr-un context care nu-mi place. Indiferent ce înseamnă nu-mi place, că mă dezamăgește, că mă frustrează, că mă irită, că mă enervează. Suntem oameni cu toții și simțim lucruri de genul acesta. Exercițiul este foarte simplu. Și anume, te invit doar să vezi partea opusă și să vezi bucata de bine din acel lucru care ți se întâmplă. Eu am convingerea că nu există pe lumea aceasta nimic perfect în afară de Dumnezeu și iubire. Ele sunt perfecte și se suprapun una cu cealaltă. În rest, absolut orice, oricât ar fi de bun, are o fărâmă de rău și orice rău, cât ar fi de rău, are o fărâmă de bun, de bine. Ei, la asta te invit eu acum. Și anume, exercițiul se numește 10 motive pentru care sunt recunoscătoare. Spre exemplu, a trebuit să trec printr-o anumită situație personală. Și mi se părea că e capătul pământului, capătul lumii, că nu e nimic, că de ce, că da, de ce eu. Da, uite așa, cu toate lucrurile pe care le știu, ca și trainer, ca și coach, tot a venit creierul mic, da? Creierul reptilian și ego-ul peste mine și a început să-mi umble în creier. Până când am pus stop. Deci, primul pas. Ești într-un context în care nu îți place, îți determină o anumită emoție negativă. Primul pas, ține minte. Pune stop. Și cum faci asta? Pur și simplu, spui stop. Stop gândurilor pe care le ai. În momentul în care tu spui stop, în mintea ta chiar se pune stop, totul îngheață și așteaptă următoarea comandă. Acest stop nu trebuie să dureze mult, ci pur și simplu câteva secunde. Spui cu voce tare sau cu vocea sau în minte, spui stop. Și apoi te întrebi, ok, trec prin această situație. Hai să văd care este partea bună. Hai să găsesc aceste 10 motive pentru care sunt recunoscătoare situației pe care o traversez. Și încep și enumeri lucrurile pentru care ești recunoscătoare. Poate o să-ți vină 1, 2, 3 și pe urmă te cam blochezi. Nu-i problemă. Nu te grăbi. Oricum, cu toții avem suficient timp, se pare acum. Nu te grăbi. Și lasă-te să curgă inspirația. Și uite, am să fac exercițiul acesta, am să-ți împărtășesc, de fapt, din motivele mele de recunoștință pentru situația pe care o traversăm. De ce sunt recunoscătoare că avem această situație cu acest virus care ne face să stăm în izolare, în distanțare socială? Păi, 1. Mă oprisem din făcut filmulețe. Iată, sunt recunoscătoare că această situație pe care o traversăm cu toții m-a făcut să reiau din nou filmulețele. 2. Sunt recunoscătoare că am mai mult timp cu oamenii dragi, cu fiica mea, cu omul pe care îl iubesc. Am mai mult timp. 3. Când eram în clasa în clasa 8-a, înainte să dau la liceu, părinții mei mi-au cerut să aleg să fac un liceu după care să ies cu o meserie și pe vremea aceea era pedagogic sau psihologic. Și am zis pedagogic, eu nu o să fiu niciodată profesoară și am ales sanitarul. Da? Și culmea este că acum am ajuns să fac și pedagogie. Și ăsta este iarăși un motiv pentru care sunt recunoscătoare. Am descoperit în mine acest lucru. Da? Am fost nevoită să stau și să fac teme mai mult decât cele pe care le făceam zilnic, da? Să stau și să fac teme și să învăț pe fiica mea lucruri, exact așa cum ar face o învățătoare. Pentru ce mai sunt recunoscătoare? Sunt recunoscătoare pentru faptul că pot să mă bucur în fiecare zi de momentele mele cu mine, mai mult ca înainte. Pentru că înainte aveam tot felul de programe, de proiecte, de sesiuni,
Și recunosc că erau zile în care, efectiv, abia seara când mă puneam în pat, aveam timp să stau de vorbă eu cu mine. Deci sunt recunoscătoare și pentru asta. Mai sunt recunoscătoare pentru ceva, nu știu dacă vouă vi se întâmplă și asta o să împărtășesc, e pur personală. Momentul acesta m-a făcut într-un fel sau altul să mă uit altfel la prietenii mei, la oamenii din jurul meu. Și sunt recunoscătoare că am putut să văd și altfel oamenii. Știți că se spune că atunci când trecem printr-un moment stresant, cad barierele sociale, adică măștile. Și oamenii își arată partea lor mai puțin frumoasă, partea lor de umbră, cum se zice în psihologie. Arată și altceva. Și faptul că am putut să văd oamenii în felul acesta, cu partea lor de umbră, mi-a deschis un pic altfel perspectiva asupra lor, evident. Mai sunt o grămadă de motive, dar nu vreau să mă opresc aici, pentru că le-am spus doar ca să te inspire, să vezi cum anume ar putea fi făcut acest exercițiu, dar nu vreau să le iei copy-paste. Vreau să ți le găsești, să-ți iei tu 5 minute, 10 minute, tu cu tine și să găsești aceste 10 motive pentru care ești recunoscătoare perioadei, contextului pe care îl traversăm cu toții. Spor la treabă. Și nu te îngrijora, dacă nu reușești să le găsești, ok, ia-ți o pauză, mai fă altceva și întoarce-te, dar nu lăsa lista celor 10 neterminată. La ce o să-ți folosească? Păi, pur și simplu vei face un salt în zona emoțională. Vei trece din furie, frustrare, frică, în zona de recunoștință. Ori recunoștința, așa cum mulți specialiști în domeniu o spun, este emoția cu cea mai înaltă vibrație. Adică pe înțelesul nostru al tuturor ne dă cea mai bună stare posibilă. Nu iubirea, ci recunoștința, dacă este cu adevărat simțită. Iar pentru cei care terminați exercițiul, după ce îl terminați, citiți cu voce tare ceea ce ați scris acolo și după fiecare afirmație, sunt recunoscătoare pentru ea, spuneți măcar o dată, ideal de 3 ori, mulțumesc. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Vă sunt recunoscătoare pentru faptul că mi-ați dat aceste câteva minute din timpul vostru. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc.